Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar, te poți gândi la o situație anume în care te afli și vedem care este blocajul, care este soluția, ce urmează să se întâmple, care este rezultatul final, dar și surpriza. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. La baza pachetului avem așa, 9 de monede, diavolul, o conexiune cu zodia Capricorn avem aici. Dar avem și temperanța. E un moment în care ți se cere un echilibru poate chiar pe stilul de viață, un echilibru pe partea de valori, poate să fie și o perioadă în care, uite, ai o mai mare încredere în tine, în ceea ce tu ești, în ceea ce tu faci. Poate să fie și o perioadă în care banii, de asemenea, pot avea un rol foarte, foarte important în viața ta. Și anume, te axezi mult pe partea financiară, te axezi mult pe tine, pe ceea ce tu ești. Da? Hai să vedem. Uite, avem pajul de spade. Da? Pajul de spade care, uite, îmi spune că e o perioadă în care ești foarte curios sau curioasă, vrei să știi mai multe. Este și o perioadă în care intri în contact cu oameni foarte apropiați de sufletul tău. Unii poate sunteți într-o perioadă în care învățați mai mult, poate sunteți într-o perioadă în care studiați mai mult. De asemenea, pot fi și oameni aici în jurul vostru care să fie interesați de compania voastră sau oameni care să fie interesați de voi. Bun, văd o persoană iarăși foarte entuziasmată aici. Hai să vedem despre ce este vorba. 4 de bâte, da, uite, e ceva legat de o petrecere, da, sau e ceva legat de o vacanță. Un moment de liniște, de pace, mai văd eu aici. În plan personal, da, pentru tine, văd și un moment în care, uite, simți nevoia să te odihnești, simți nevoia să te relaxezi. Poate pentru alții, nu știu, sunteți interesați de cineva din jurul vostru, cum anume se simte, sau sunteți interesați aici, repet, parcă ar fi o întâlnire, o petrecere. Pentru casa ta avem pajul de cupe. Uite, o persoană aici foarte iubitoare. Este o persoană care îți dă o veste bună. Poate să fie și faptul că se rezolvă ceva important pentru sufletul tău, pentru familia ta, pentru relația ta. Dar văd aici clar și energia unei persoane noi. Hai să vedem ce spune și tarotul. Avem ermitul și 3 de monede, o legătură cu zodia Fecioară. Poate să fie și că ai foarte multă liniște. Uite, unii parcă sunteți aici într-un grup mai mic de oameni. Nu știu, poate e vorba de 3 membri din familie, poate pentru alții este vorba despre 3 prieteni. Văd 3 persoane aici care lucrează cu drag și spor la ceva anume, însă mai văd și o persoană care este ușor mai izolată, o persoană care este înțeleaptă, parcă una dintre persoane e cu mintea, ceilalți sunt cu practica. Mai văd aici și un moment în care, nu știu, fie ai aflat o informație prețioasă, fie urmează să o afli. Hai să vedem. În curând avem 4 de bâte. În curând văd aici o bucurie pentru tine. Un moment de relaxare. Poate pentru unii să însemne o veste pozitivă pentru locul de muncă sau o veste pozitivă, poate chiar legată în general de viața ta, dar e ca o mică celebrare, e ca o mică petrecere. Ia să vedem, 4 de bâte. Pentru alții e ca și cum, uite, ai reușit, ai rezolvat ceva și acum stai și te bucuri de rezultat. Hai să vedem, în curând. Avem puterea și cu magicianul, o legătură cu zodia Leu, zodia Gemeni, zodia Fecioară.
În curând, văd aici pe cineva care e foarte dur, e foarte sigur pe el, poate să reprezinte și o persoană care e ceva mai manipulatoare din fire, dar pentru alții, uite, poate să fie și un fel de provocare care apare și pe care reușești să o depășești cu brio, mai ales dacă vei apela la înțelepciune, la răbdare, la iubire, mai ales. Da? E ca și cum niște planuri ies, niște planuri încep să arate cumva. Apoi, în viitor avem lumea, uite, o bucurie foarte mare, poate o călătorie îndepărtată pe care vrei să o faci sau cineva important din viața ta care vrea să călătorească undeva, fie în altă țară, fie în alt oraș. Mai poate să însemne și un moment de împlinire, un moment de apogeu, un moment de liniște, de pace pentru sufletul tău și de asemenea, tot în viitor, cu lumea aici poate să reprezinte și o etapă care se finalizează, dar este un final într-un mod pozitiv. Da? Hai să vedem. Eu simt aici, nu știu, că e ca și cum aduni niște acte, niște fotografii, aduni ceva, da? Și zici, gata, am adunat, am depus, nu știu, dosarul, da? Poate, știu eu, pentru un loc de muncă, pentru un proiect. Pentru unii dintre voi, așa mai simt aici. Hai să vedem despre ce e vorba. Ce frumos! Avem asul de monede, foarte frumos. Asul de monede și 10 de spade. Deci, poate aici, uite, pentru cei mai mulți dintre voi să fie vorba despre un sfârșit, dar și despre un nou început. O veste eliberatoare care apare, o veste care ți aduce mai multă siguranță, o veste care ți aduce mai multă stabilitate. De asemenea, poate să fie, repet, vorba despre un sfârșit. E un sfârșit eliberator pentru tine. Și avem și un nou început. Optul de spade. Uite, parcă e cineva care reușește aici să se elibereze de o obsesie, de niște gânduri multiple pe care le are. Cavalerul de monede. Deci ceva aici totuși începe să se așeze mult mai bine. Pentru unii, uite, poate să reprezinte și un drum pe care îl faceți în interes financiar sau cineva care vine către voi în interes financiar. Poate să fie și un pachet, un colet pe care îl primiți. E posibil și asta. Hai să vedem. Ce nu știi tu în toată povestea asta? Asul de cupe. Ok, o veste de pace, cineva vrea să dați la pace, cineva vrea să ciocniți un pahar. Poate să fie vorba și despre o persoană foarte iubitoare, foarte blândă. Poate să fie și cineva care te invită rapid la o întâlnire. Nu e neapărat o întâlnire romantică, atenție, da? Poate să fie o prietenă, poate să fie un coleg de la locul de muncă. Da? Deci e o veste aici bună. Hai să vedem. Ce nu știi tu? Avem așa, Marele Preot, 5 de spade, o legătură cu zodia Taur. O persoană aici care a obosit, da? Este o persoană care își face tot felul de gânduri, doar că aceste gânduri pe care și le face e ca și cum se duc, da? Și capătă o înțelepciune. Poate să fie și un sfat valoros pe care cineva ți-l poate oferi. Mai vreau un mesaj. Și avem așa, Marea Preoteasă, 7 de cupe. Cineva care își face tot felul de iluzii, cineva care își face tot felul de gânduri. Poate este o persoană care e mai izolată din fire. Cineva care are emoții, poate cineva care, uite, se stresează, are niște regrete.
Cineva are niște regrete în legătură cu ceva ce n-a făcut. Hai să vedem, uite ce spune acest tarot. E un pachet mai special și avem așa, Scorpion, apă, noapte, feminin, nu știu, e o persoană care, nu știu, se simte înțepată. Și apoi avem zodia săgetător, da? Masculin, un semn care săgeată undeva sus. Poate, uite, e cineva care e mult prea idealist aici. Cineva care are niște idealuri mult prea mari sau poate e cineva căruia este teamă de o schimbare. Da? Cineva care se simte exilat, cineva care se simte pus deoparte. Hai să vedem acest oracol, ce spune, ce nu știi tu. Ceva care este mult prea plin, da? Ceva care este mult prea plin. Poate să fie și o supra-solicitare a cuiva sau prea multă responsabilități pe care cineva le are pe cap. Protejează-ți sentimentele, acceptare, a încetini și tu meriți. Poate e cineva care începe să conștientizeze aici că o situație deja e prea intensă, ceva e prea mult. Și o persoană care dă dovadă de curaj. Să vedem un mesaj din acest oracol. Atracție, da? Deci cineva, nu știu, poate se simte atras de tine, da? Avem iubire, doar că e o persoană care se simte cumva respinsă. Pe neașteptate, 2 de cupe, pe neașteptate o întâlnire de suflet. O întâlnire cu persoana iubită, pe neașteptate poate să fie aici și o discuție importantă pe care o ai, fie cu un prieten, fie cu cineva din familie, poate să fie și o surpriză din partea unui cuplu din jurul tău. Ia să vedem, 2 de cupe, foarte frumoasă cartea asta. Avem și un împărat, da? Cineva hotărăște aici o întâlnire. Cineva hotărăște o întâlnire. Uite, avem un împărat supărat pe viață, plictisit, obosit și 6 de monede. Deci cineva aici parcă e dispus să te ajute, fie financiar, fie cu un cadou, fie este o persoană care este dispusă aici să îți ofere atenție sau cineva care vrea să dați la pace. Da? E cineva care vrea cumva să împărțiți ceva. O persoană care a obosit, s-a supărat, nu mai poate. 4 de monede, 6 de bâte, 10 de monede. Deci e vorba despre cineva care e foarte sigur pe el. Fie este o persoană care e din familia ta, fie din cercul tău de prieteni. Este vorba despre o persoană importantă care reacționează aici într-un anumit mod. Hai să vedem. Pe neașteptate. Multe cărți au ieșit. Sărit multe cărți. Uite, pe neașteptate. Ceva necunoscut, pace, teamă, speranță. E cineva care fie nu te cunoaște, fie e cineva care este teamă de necunoscut și vrea pace cu tine, vrea... Uite. Ceva necunoscut, da? E o persoană care vrea pace. Avem speranță, teamă. Avem trezire interioară, optimism. Deci e cineva care deodată așa se schimbă. Și ce o să te mire în toată povestea asta? 4 de cupe. O persoană care refuză. Cineva care refuză. Fie ceva legat de o invitație, fie are legătură cu o persoană obosită, plictisită.
Avem împărăteasa, luna, o legătură cu zodia Taur, balanță, zodia Pești. Ce o să te mire pe tine? Uite, are legătură cu o persoană care e ceva mai ciudată. Este vorba despre o persoană care e ceva mai temătoare. Aici, pentru cei mai mulți dintre voi, are legătură cu o femeie. Cineva care nu se simte în confortul său sau o persoană care pur și simplu are o stare de spirit aiurea, dar nu găsește cauza. Da? Pur și simplu, cineva care mai temătoare. Uite, e o persoană agitată, da? E cineva, uite, care e prinsă pe trecut sau e prins pe trecut, pe o situație financiară, pe o așteptare, parcă cineva care zice că nu-și mai strânge bani, că nu mai rezolvă problema. Doi de bâte, da? Are legătură și cu o călătorie îndepărtată. Ce o să te mire? Sau o persoană care e pusă pe gânduri. Mai văd aici și un inamic, da? Sau un bărbat mai dur, mai ciudat, da? Sau poate femeia s-a supărat în legătură cu omul acesta. Fie vorba de o persoană la distanță, fie vorba de niște planuri pe termen lung, adică persoana asta parcă nu trăiește în prezent, da? Trăiește ori într-un trecut îndepărtat, ori într-un viitor foarte îndepărtat. Da. Hai să vedem ce zice oracolul ăsta, ce o să te mire. O persoană care plânge, da? O persoană care reacționează. Uite, o persoană ușor furioasă aici. Da? O persoană stresată care își exprimă, știu eu, nemulțumirea, care reacționează într-un mod dur. Părere de rău. Da? Cineva care are o părere de rău. Creativitate. Persoană foarte creativă. Un maniac, nu știu, cineva care reacționează așa, cineva care își imaginează, da? Creează tot felul de scenarii. Ia să vedem, uite, mai vreau un mesaj tot din acest oracol. Avem un noroc. Un noroc, avem cineva care se simte nu se simte bine. E o persoană foarte încăpățânată aici. Pentru unii, nu știu, poate ceva legat de zodia Vărsător pentru unii. Mai avem și un Taur aici, atenție. Și avem și Saturn. Deci e ceva ce se mișcă mai lent. Să știu, o persoană care se concentrează mult pe bani. Na. Hai să vedem un ultim mesaj din tarotul meu. Și avem așa, o surpriză, cununie, relație și noutăți la drum lung. Aici poate să fie și o surpriză pe care o ai în legătură cu un cuplu din jurul tău. Și avem așa, să nu disperi, o veste despre un final. Deci unii aici cu siguranță veți auzi despre un final, dar vi se spune să nu disperați totuși, da? Pentru că, uite, tu totuși ești lăudat, ești onorat, adică tu ești bine din situația asta. Și e ceva legat și de bani mulți. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.